Bună ziua, bine ați venit la pârtia Nemira din Slănic, Moldova. Numele meu este Olinic Horia, sunt directorul adjunct al Serviciului de Promovare, Turism și Salvamont care administrează această pârtie. Pârtia de schi Nemira este situată la intrarea în Slănic, Moldova, are o traiectorie cu orientare spre nord și este situată la o altitudine 750 de metri. Lungimea acestei pârtii este de 1450 de metri și o lățime de 38 de metri. Pârtia este dotată cu 5 tunuri de producere a zăpezii artificiale, care funcționează începând cu o temperatură de -3, -4 grade. Aceste tunuri ne ajută în momente când avem porțiuni care necesită zăpadă în plus sau e cam greu de făcut zăpadă artificială pe toată pârtia de la A la Z. Pârtia este deschisă și vara, începând cu 1 iunie. Instalația este funcțională și doritorii de drumeții sau de stat în aer liber se pot bucura, începând cu această dată, de facilitățile telescaun. Astăzi am făcut un exercițiu de salvare a unui schior căzut pe pârtie, cu traumatisme multiple, traumatism la membru superior, traumatism la genunchi, la membru inferior. Cum vă numiți? Salvatorii montani au fost anunțați prin apelare directă de către schiorii de pe pârtie. Au intervenit în aproximativ 65 de secunde, 1 minut, au ajuns la victimă în momentul apelului. Primul lucru care se face când se ajunge la victimă, se asigură zona. Siguranța salvatorilor și a victimei este pe primul loc, după care se trece la evaluarea victimei. De data asta a fost o victimă conștientă, a putut să ne comunice unde îl doare, cum s-a petrecut evenimentul. S-a făcut evaluarea primară, evaluarea secundară, s-au montat atelele la zonele cu traumatisme, după care a fost transportat cu snowmobilul cu targa Achia până la bază, unde ne aștepta o ambulanță.